Salutare guys! Astăzi să facem un videoclip și o să ne jucăm un joc cu o casă pe care trebuie să ne angajăm la oameni acasă și să-i facem chestii. Practic ei sunt plecați nu știu unde și noi trebuie să avem grijă de casa lor. Opa, ce avem aici? Nimica. Așa, trebuie să curățăm, să vindem, să punem și așa. Departe, eu am mai jucat jocul ăsta și da, îmi place foarte mult. Let's see. Acum o să facem clean up. Mamă, de ce mă doare capul ăsta? Să fiu eu de nu stat așa. Bun. Dar rău mă, sticnesc că poate nu e ce mai aici. What? Ah, clean dirt. Paint. What? Ah. Așa. Pe aici. Ok. Trebuie să renovăm casa, să dăm pe aici cu var sau ce e asta. Făusea. Ok. Let's see. Așa cum am blocat. Apply. Hardwood floor not. Ah. De unde vine sus? Ah, nu vine jos. Păi asta ce-i? Fance. Ah. Păi da, pune-te, bă, acolo. Bă, pune-te acolo, tată. Nu, că asta mă enervează deja. Da, unde vrei? Așa. You can't play the item here. Bă, dar cum vrei? Așa, în sfârșit. Doamne. Bro. Stai. Cred că trebuie să punem astea la loc. Aici. Pune aici, bă, femeie, bă, dar lăsați-mă în pace. Bro, dar ce atâta chestii le trebuie la ăștia? Da, bă, țărică, că nu vezi că ei nu pot. Unde vrei să pun asta? Bagă-te, bă, omule, acolo, bă. Nu vrea să se bage acolo. Ce unde vrei să-l pun? Nu, că eu nu mai pot deja. Apa, dacă e așa, atunci de ce nu ziceți așa?
Nu, că eu nu mai pot. Nu mai pot. Păi și asta unde vine? Bă, că nu mai pot. Bă, unde vrei să-l pun? Bă, că nici nu mai am loc. Bă, frate, bă. Aici vrei să-l pun. Bun. Bă, Doamne, să-l pun. Unde trebuie? Eu nu știu ce fac aici, vreau să mă dăm. Spațiu, frate, unde vrei să-l pun? Bun. Numai în camera asta am terminat. Dar să vezi tu acum că am 1000 de camere, că... Doamne, ce... Nu, că așa m-am încuiat în casă. Bun, acum unde vrei să mă duc? Uite-te ce mare are casa asta, Doamne ferește. Înseamnă că nu fac în toate camerele. Bun. Apli? Apli. Am să-l pun pe jos, nu să-l pun pe perete. Dar de ce mi se deschide asta? What? Aici îl pun, da. Doar ce te nevoie. Așa. Nu așa. Da. Hunting self model. Provat? Ce asta? Păi și asta unde vreau să-l mai pun? Shelf. Shelf-ul e... Asta, what? E de la de să pune pe perete, mă. Doamne, ce proastă. Doamne, ce laptop. Și asta ce mai e? Dau să repuze pe perete, așa? Și asta nu mai vrei să pun. Doamne, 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 Doamne. Bă, pune-o, bă, pe raft, unde vrei să o pun? Pune-te pe raft, bă, unde vrei să te pun? Nu, că vreau aceea pe... Asta. Ok.
Bă, dar lasă-mă să deschid ușa, bă. M-a lăsat ce era pe aici, what? Bă, what? Bă. Are sticla de bere pe aici. Ok. Nu te experiență, bun. Ce din fund? Ah. Develop. Congratulations. Eu nu știu să pronunț așa bine engleză, dar știu destul de bine engleză, nu știu să o pronunț bine. Cu pronunțatul mai dușmană. Da, mai aici. Ok, băi, atunci hai să facem asta blue, așa-i? Bun, am terminat și de făcut aici și am mai făcut ceva. Trebuie să cumpărăm să punem asta aici. Wow, 7400 de bani, ești prost. I-am lăsat alea de vopsele acolo, da? În casă, da? N-are nimica. Enjoy house 10. 5 stars, mă, ce vrei? Nu acum. Bun, am ajuns acasă la mine. Ce să mai zic? Am dus să duc gunoiul. Nu pot. Pot să mă duc încolo? Nu, că mă duce acasă. Deci mă mai lasă să mai duc la poartă atunci. Ok, la 7. Nu, la ce oră e? Stai că mă să văd. A, nu așa, așa se face. La 10 și 9 minute. Am venit bine. Lasă. Haideți că să ne facem și noi pe aici. Ce mă, nu-i fain pe aici? Îmi place eu ca să mergem. Nu, pot să mă rog. Și camera e faină. Ca să nu stăm singuri, o să ne luăm. Nu asta, nu aici. Stai că vreau să văd ce mai pe aici. Nimica. Și eu nu vreau să... O să ne luăm un pet. Ok, empty. Să ne luăm noi. Scumpe, mă, să moară. Da, ne luăm o pisică de asta. Yes. Schidem. Bun, acum nu mai suntem singuri, avem o pisică de companie. O pisică de companie. Bun. Norocăi. Făi, unde te duci, făi? Noroc. Numai bile. Noroc. Nu mă bagă în seamă, ne sunt tu. Hai, băia, e bărbatul ăla, mă. Ok. Ce să ne mai facem noi pe aici? Să ne cumpărăm și un câine? Hai să vedem. Îmi cumpăr și un câine. Yes. Ok. Skip. Și un câine. Ok. Bun, ce e asta? Dacă e ce e asta, vreau să fac așa. Stai să vedem ce mai e pe aici. Așa. Mamă, ești prost, pot să cumpăr mașina. Prea scumpe, mâncați așa. Nu, eu vreau aici să cumpăr. Dar nu, așa. Nu așa. Vreau să cumpăr de asta pentru grădină. Nu am găsit de la pentru grădină. Wow.
nu găsesc de pentru cretină. Bă, poate vreau de ăla pentru cretină, frate. Pentru cretină. Da, să mă what? Pe aici e asta, pentru cretină, mă, uau, ce prostos. Ok. Am spiritus. Punem flori, prima dată, flori. Punem pe aici. Pe aici, iară, pe aici. Vedeți voi ce casă frumoasă îmi fac acum. Ce să fac și eu cu banii. Ok. Nu aici, aici. Mergem aici și ne luăm și de asta și ne punem pe aici. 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 Bun. Aici nu pot, n-am fine. O să mergem, mă tot în curpicea. Ne luăm și de astea și punem pe aici. Scumpem așa, știu. Luăm asta. Rotate. Ok. Ok. Bă, rotește-te, bă, femeie, bărbatule. Ok. Nu, e aici, până așa. Du-te, bă, pe din afară, bravo. Dacă... Te pun aici așa. Și aici mai pun... Rotește-te, bă. Așa. Noapte. Da, nu mă, n-am. Dar chiar nu bate pe smocul. Aici, bă, aici. Poți? Nu. Să aștept un minut? Wake up now. Lasă, nu mai culc. E sănătos. Nu așa pot să fac. Direct. Sau la mine pot să fac. Din păcate. Când ești pizicele mele nu tombă. Oh, salut vecine, nomabile. Ăla nu-i fain? Mi se pare că e fain aici. Cred că totuși o să mă culc pentru că e noapte și nu-mi place noaptea. Da. Stați așa un pic că vreau să mai fac și eu pe aici. O, bă, îmi pun îngrătat ăsta ce am curte ce bășcă merge. Bă. Da chiar, mă. E pot să-mi pun asta aici. Wow! Și pot să-mi pun și piscina. Nu aici. Aici. Mamă, ești prost. Ei, mă, câte piscine îmi pun. Deci nu pot să mă sui în piscină, bă, what? E numai de model pe aici. Da. Hai că cumpăr de ele.
Ok, gata. Bă, dar nu pot să mă sui în el, bă, what? Bun. O, vin mă țăr pe mine, what? Bun, hai să vedem. Golden sofa. Leagă-mi de la care stă pe loc. Sau? What? Ok. Hai să vedem ce să ne mai luăm noi. Las pe toate picioare sau nu are de nou. Cred că am uite, ne luăm unul de ăsta. Îl punem aici. Aici. Dar dăm cam încurcă dacă îl pun aici. Știu unde îl pun? Pun aici. Aici. Da, nu știu că vreau să pun și de ăsta pe aici. Și nu cred că încape asta aici, așa-i? Dar unde un alt la ceruri acum? Bă, unde vrei, bă, să te pun? Vreau aici să te pui. De ce nu poți să te pui aici? Mai le pui aici în față la ușă, ha? Bravo, deci nu zice. Lasă că nu mai pun nicio umbrelă să fie sănătoasă. Bun. Bun. Bun, fraților, eu o să închid videoclipul aici. Pentru că stăm aici și ne uităm la TV. Pentru că nu mai pot să mă mai joc. Dar dacă vreți să facem partea a doua și să mai decorăm case, să mai mergem să mai avem grijă de case la oameni, să dați un like și un subscribe. Cam atât pe ziua de azi. Nu vă mai rețin. Nu vă mai țin la vorbă. Eu am fost Antonia, știți? V-am pupat. Pa!